Crescătorii de Cana să trăiască, rulăriștii să trăiască, rulăriștii să trăiască, la mulți ani. Fiindcă nu m-am lăsat mai... Și chestia cu bicicleta aia, încă o dată, e de mai pomeni. Nu mai recem, cum dracu era? Le-am... Aia cu chele. să aibă noroc de cât mai mulți cobriși. Mai am două. La cel din capăt faceți mișcătoare, să nu se vadă barba. Așa e. N-ai ce să faci. Bătrânețea mai am Îl spădat în noi. Cu cupele. Și mai avem un eveniment deosebit, colegul nostru, Haiti, tânărul pensionar. Ce tânăr pensionar? În anul ăsta, el e văduva veselă, dar ești pădurarul veselă, pensionarul veselă. N-are probleme. Mai sunt pensionar la noi. Locuința aranjată frumos, rânduială, îmi place la noapte. Dacă vin... Mai tu cu curat la canale, eu te pun pe locul 1. Că și ea se știe, la cui corecte, și ale De partea noastră, Daniel. Daniel nu uita. Vezi la etichete, Daniel, atunci, dacă te pun pe locul 1. Să nu fie cu numele, mă. De partea noastră, sănătate, Hanchi. Și suport sănătos. Și suport sănătos când te duci cu bicicleta. Și când asculți colecția care o pregătești pentru concurs cu asta, să Cu asta să vii. Măi, dar La anul și-o dat că se hai să scântai și eu căciul. Da. tot la anul pe jur chiar. Și-am mai Parte Bun, domnule, să începem să gătăm. Repede că azi se grăbește noapte și Dani, te rog, hai să începem să facem festivitatea, că e mai... Treceți acolo. Hai veci acolo, lângă... Băieți, copile, sau rochii. Hai rochii. treci rochi acolo. Nu, că să te vadă nevasta. aici. Să te vadă nevasta lui. Ai fost cu el. Hai, domnul vicepreședinte, eu mor pe banc cu păsări și mai bune și mai rele, ca în fiecare an așa să aleg cei mai buni în față, cei mai rei în spate. Recomandarea mea la anul, cât mai mulți și cu păsări mult mai bune. Să începem festivitatea
unui ofițer de jos în sus, semnatul, nu mi-a cântat, am obținut o singură pasă care a cântat 89 de puncte. Să porți cu plăcere căciula. N-am nimic la anul să vedeți. Ce vreau să vă spun, sponsorii care avem anul ăsta sunt Societatea Perla Cetății din Sighișoara, care le-a oferit cupele, din partea la o firmă Din Râșnov, Tricot SRL. Așa, le-a oferit la fiecare, adică cei de la clasamentul 8, câte o vestă și la restul câte o căciuliță. Firma respectivă produce În loc de glugă. flori, textil ceva. Din partea de la firma din Avric, Eger, ne-au sponsorizat cu bere și din partea de la Disco Live din Cinădie ne-au oferit coperțele de catalog care toată lumea le are la ei și cred că e ceva deosebit. Și de la Gosta Sighișoara vin. Și din Gosta de la Sighișoara, domnul Bota, au mai sponsorizat cu ceva vin bun și chiar cu rachiu bun. Să dea Dumnezeu sănătate. Pe locul 10, domnul Aci Iosif din Satul Mare, cu 281 de puncte. Felicitări și la anul mai mare. Să fii și mai. Să fii mândru de căciula ta. Da, da. Dacă e bună la tine, mai. Așa. Locul 9, Cova Cearpa din Mediaș, cu 289. Bravo, Albi! Unde e mustața? Au fost. Vă mulțumesc frumos și să trăiți. La anul mai bun. În loc de mustață și fă-ne chestia aia cu... Ia să vedem, nu, dar e... Bine, am dat un exemplu numai. Păi nu, dar vedeți cu asta neagră, că Nu-i frumos pentru cine nu le cunoaște, pentru cine Bun. îi face. Locul 8, Cogiovenții, colegul. Acum mai cântă tot să o revenim. Așa, locul 7, Munteanu Constantin din Brașov, 322 de puncte. Treacă, treacă! Postel un tânăr crescător, un tata mai bătrân. Când ieși din baie așa, să... Îți vine pe ăla. Să vă dea Dumnezeu, domnul președinte, Președinte. la anul viitor, să ne întreceți pe toți, să fiți, dacă se poate, pe locul 0 și mai mult. 0 și mai mult. Locul 6, Să te îmbrăcat acum. Matei Bubi din Sighișoara, care e colega prezentă, persoana lui, Cu 5, 6